Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 martie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi. Cu precizarea, desigur, în a nu uita că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să vă mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, mă susțineți prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri. Și dacă sunteți aici pentru prima dată, vă urez un cald bun venit. Și dacă la finalul lecturii simțiți că mesajele v-au adus claritate, ghidare sau poate liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, așa că unicul lucru necesar este decât plăcerea și dorința fiecăruia dintre voi. Haideți să vedem acum ce este important de știut pentru dragii mei din Taur în săptămâna 16-22 martie. Să vedem ce ne spune oracolul Lenormand. Interesant, să avem steaua și inima. Dragii mei dragi, se pare că o reușită sau noutăți foarte importante legate, în primul rând legate de iubire, de dragoste, de relații, de tot ce ține de partea asta sentimentală, emoțională. Dacă vorbim de parte profesională, aș spune că aveți șansa să reușiți ceva, să găsiți noi propuneri de muncă, dacă asta vă interesează, iar inima ne vorbește de o perioadă bună, o perioadă în care reușiți să treceți la acțiune și sau să vedeți un avans, cel puțin, dacă nu obțineți o reușită, poate un avans important în ceea ce privește munca sau cariera voastră profesională. Dacă vorbim de partea asta bănească, aș spune că intuiția vă ajută să faceți o investiție bună. Să faceți o investiție bună sau să obțineți niște bănuți destul de consistenți, să spunem. Iar, desigur, cu inima aici aș spune că sunt oportunități economice, sunt niște investiții reușite, atât pe plan profesional, cât și pe plan bănesc, lucrurile merg foarte bine până acum și cu siguranță or să meargă bine și pe partea asta a dragostei. De ce? Pentru că cei care sunteți într-o relație, aș spune că există, nu știu, ori voi, ori perechea voastră așteaptă o anumită decizie. Aici cineva așteaptă ori un răspuns, ori să vă hotărâți, ori voi, ori unul dintre voi așteaptă un răspuns sau o decizie. Iar cu inima, desigur, asta aduce o întâlnire care vine cu bucurie, care vine cu fericire. Probabil că vă doriți foarte mult, unii dintre voi, să vă împăcați, să vă reconciliați cu perechea voastră. Cei care sunteți singurei, voi vreți o întâlnire în această săptămână, o întâlnire cu cineva liber de orice obstacole, fie ele sociale, fie ele materiale, cineva care să nu fie încurcat cu altă persoană, să nu fie cineva liber de tot felul de restricții și se pare că o veți și obține această întâlnire în această săptămână. Așa că e de bine.
E de bine această energie, cel puțin în această nouă săptămână de martie, pentru voi este chiar foarte bună. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur în săptămâna 16-22 martie. E, și cum să nu, uite, avem și un paș de cupe care și el la rândul lui ne vorbește. Uite, și împărăteasa. Și un 7 de monede. Haideți să o luăm pe rând așa. Energia generală cu acest paș de cupe. Provocarea pentru voi, dragilor. Provocarea pentru voi este legată de idei. Idei noi, proiecte, propuneri, mai ales dacă vorbim pe partea asta a muncii. A spune că sunteți un pic forțați, ca să zic așa, la locul de muncă sau dacă aveți afacerea voastră proprie sau lucrați pentru altcineva, să fiți destul de creativi pe anumite planuri, pe anumite proiecte. Și ce să faceți? Să vă exprimați, să dați sugestii, să faceți propuneri pentru echipa voastră, pentru colaboratorii voștri. Este un moment foarte bun pentru ca voi să vă exprimați ideile la locul de muncă. Împărăteasa vine și ea la rândul ei cu proiecte care aduc valoare, care vă ajută nu numai pe voi, și pe alții, cum să spun eu, să vă planificați cumva munca un pic mult mai bine, mult mai, cum să zic eu, într-o manieră mult mai bună atât pentru voi cât și pentru ceilalți. Faceți planuri pe termen lung și stabiliți foarte clar ce pași trebuie să fac ăștia. Da? Este vorba, poate, nu știu, că e vorba de un proiect, că e vorba de cum să zic eu, uite, unii ați putea să vă ocupați foarte mult de partea asta a grădinăritului sau aveți în cap să începeți ceva nou pe partea asta, tot ce ține de agricultură, grădinărit, nu știu, tot ce ține de natură în general, este ceva ce vă pasionează și cu predilecție cei care aveți și vreun ascendent în zodii de apă, mă scuzați, am zis pești, probabil că sunt cu siguranță, nu? Fac parte din această categorie, dacă nu sunt pești, poate să fie scorpion sau rac. Și vreți să întreprindeți ceva nou, ceva stabil, ceva care să vă placă și deja cumva începeți să faceți acei pași premergători al acestui proiect. 7 de monede vine, desigur și el la rândul său, vine și spune, știi, asta nu înseamnă că totul se va întâmpla de azi pe mâine. 7 de monede anunță răbdare. Da? Cumva, această săptămână pentru voi, dragilor, ținând cont și de faptul că avem împărăteasa care vă reprezintă, e o energie care reprezintă zodia Taur, cum să spun, o săptămână în care voi vă uitați la ceea ce voi ați construit, analizați, mai merită să continuați, nu mai merită, trebuie să schimbați direcția, poate, sau, cum să spun eu, o perioadă în care, chiar dacă munca există, da, rezultatele apar un pic mai lent și mai e nevoie un pic de răbdare. Da? E ca și cum te canalizezi pe ceva care crește încet, dar crește stabil. Dacă vorbim de bănuți, atunci lucrurile, aș spune că posibil să aveți mici câștiguri, nu știu, poate că unii dintre voi se ocupă cu produsele astea făcute de mână, sau poate că primiți un cadou, un mic cadou financiar, nu știu, poate ca o recompensă. Sau
chiar unii dintre voi ar spune că începeți să explorați așa noi surse de venit. Dar cum? Pe ceva care vă place, nu oricum. Iar împărăteasa se pare că aveți energia potrivită. De ce? Pentru că vă gândiți poate să investiți în lucruri care vă aduc atât confort cât și stabilitate. Unii dintre voi, eu aș spune că, încă o dată, orică vă interesează anumite aparate, obiecte cu care voi să lucrați, orică vă interesează, aveți în plan ceva legat de o casă, nu știu dacă să o cumpărați, să o renovați, să o mobilați, ceva de genul ăsta, cert este că sunteți hotărâți să economisiți. Dacă nu se poate acum economisiți, pentru că, din câte văd eu cu 7 de monede, așa cum am mai spus, mai e nevoie de un pic de timp. Da? Încă această investiție de bani, de energie, de timp, să știți că această investiție la care voi lucrați crește încet. Și dacă nu vorbim de investiție, putem vorbi de economiile voastre pe care le puneți deoparte. Dar, deocamdată, încă nu aduc câștig foarte mare, deci mai trebuie un pic de răbdare. Dacă vorbim de partea sentimentală, haideți să începem cu cei care sunteți deja într-o relație. La voi, dragii mei, se pare că relația primește în această săptămână gesturi romantice, total neașteptate, nu știu, poate prin mici surprize, poate prin invitații de a petrece timpul împreună sau, de ce nu, declarații de afecțiune între parteneri, dar e o săptămână bună pentru a vă comunica emoțiile și pentru, cum să spun eu, pentru a renoi un pic conexiunea. Asta ar fi partea de care vă provoacă, să zicem. Iar resursele voastre, desigur, cu împărăteasa, aș spune că sunteți mult mai grijulii, mult mai afectuoși, sunteți îndemnați așa parcă să faceți gesturi concrete, nu știu, că vă apucați să-i gătiți sau să faceți capana, și bărbații pot găti, de ce nu? Faceți ceva care știți că îi place partenerului, că e ceva bun de mâncare, da? Că e un cadou practic sau că pur și simplu faci în așa fel încât să îți organizezi timpul să-l petreceți împreună, să creați așa un mediu stabil, confortabil, atât pentru partenerul vostru, chiar și pentru cei care deja ați format o familie și poate aveți și copilași. 7 de monede îmi spune că relația este într-o etapă de stabilizare, vă gândiți împreună să vedeți unde merge, cumva vă faceți planuri pe termen lung. Da? Și vedeți că totuși, sau realizați unii dintre voi, uite totuși că am construit ceva împreună. Și asta cred eu că este esența. Până la urmă. Cei care sunteți singurei, voi, dragilor, voi posibil să aveți parte de noi atracții sau de niște mesaje romantice de la cineva care își exprimă interesul vis-a-vis de voi. Cum de-al minteri puteți avea parte chiar și de invitații la evenimente sociale la care se pare că o să vă mai gândiți, ca să spunem așa, dar ce vreau eu să vă spun, faptul că săptămâna aceasta e un moment tare bun să fiți deschiși. Să fiți deschiși la aceste noi experiențe emoționale și de ce nu să vă urmați și intuiția, cu precădere cei care aveți poate și ca și ascendent, cum am mai spus, zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Și acum bine vedem atât Lenormand cât și tarotul merge foarte bine în această săptămână pe partea asta sentimentală, amoroasă. Acest 7 de monede ar spune că vine cu o perioadă în care voi vă veți gândi tare bine asupra relațiilor din trecut. Aș spune că
evaluați foarte mult. Vă gândiți foarte mult, de fapt, ce vă doriți cu adevărat de la o relație și parcă n-ați vrea să vă grăbiți. Tocmai de aceea, chiar dacă primiți aceste invitații, acest interes din partea unei alte persoane, cumva faptul că voi vă doriți o stabilitate vă va face să nu vă grăbiți și eu zic că nu e un lucru rău până la urmă, pentru că vreți stabilitate și vreți un anumit confort, de ce nu? Așa că în această săptămână voi singurei aș spune că pe lângă aceste mici tatonări cu o anumită persoană, veți folosi timpul pentru, nu știu, a vă dezvolta poate anumite hobby-uri sau, cum am mai spus, poate a vă crea un anumit confort în viața voastră proprie legată poate de casă. Haideți să vedem acum și care e mesajul grădinii magice sau grădinii secrete. Ia să vedem care e mesajul pentru dragii mei din Taur în săptămâna 16-22 martie. Și mi-au sărit două chiar. Să trăiești prezentul, să-ți folosești orele. E un îndemn. Ce frumos. Spune așa: fii prezent, prezentă, folosește orele, nu le număra. Este de fapt un îndemn de a trăi prezentul, de a nu te uita mereu la ceas, de a trăi și atât. Pentru că această săptămână se pare că se preconizează a fi o săptămână specială pentru voi și ar fi păcat să nu profitați din plin. Și avem ai grijă de tine, ai grijă de grădina ta, de sufletul vostru, de ceea ce vă face pe voi cu adevărat fericiți. Ce sfaturi bune, nu? Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi astăzi. Acestea au fost mesajele pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și lăsați iubirea, credința și pacea să vă însoțească la fiecare pas.